Aici numărul 3, Mihalopoulos Androniki. Este o jucătoare de naționalitate greacă, un fundaș de 24 de ani. Oh my woman, I've been a fool, 'cause I did nothing and forgot to love you. Ia să vedem dacă bate la fel. Da, și portarul intuiește gol până la urmă pe mingea a doua. A venit acolo o dreptace. O să ne lămurim după ce e lăsată de colegii săi. Se face mereu fundaș pe dreaptă. Cine combină, cară balonul acolo la Freda. Antul drept ar trebui să fie Mihalopoulos, să vedem centrarea. Nu era Carajuli în fața golului și este gol! Carajuli trimite pe direcția portarului. Vine la foc și Carmen scrie în minutul 99 primul gol al acestui club în istorie. Să se întețească. Iată o combinație foarte frumoasă a jucătoarelor noastre. Androniki intră în careu pe partea dreaptă, posibilitate de centrare. Să vedem șut și mingea cu creativitate să dezvolte singure anumite acțiuni. Că se încurajează acțiunile individuale. Iată aici cu Sarajevo, care a mers mai departe. Asta nu înseamnă rupe, sunt alte baraje, dar să treacă de acea fază. Primul meci. Keeper putea să încerce un dribbling, reușise să se descotorosească, lovitură de cap și e 5-0. Mihalopoulos cu centrarea și situație de a marca pentru Carmen. Frumoasă lovitura de cap, bună și centrarea. Martă Mihalopoulos cu această centrare, lovitură de cap pe lângă poartă, poziție bună. Al și fotbalului în mod special. Revenim asupra jocului. Din nou Timișoara în atac. Pe partea stângă. Să vedem posibilitate de centrare. A încercat. Din nou Rita Mitri, în partea stângă, așa cum ne-a obișnuit de fiecare dată, încearcă să intre în careu, dar excelentă apărare. Și o noutate. Ciolacu a jucat scurt cu Bălăceanu, balon la întâlnire. Foarte bine a sărit Miki. Miki, da. Forgot to love you. Oh my woman, I will never know how you've been doing anymore. Cornerul poate fi contraatac. Cine trimite departe. A început să iasă mai mult la joc clujencele. Posibil să fi fost o accidentare. Să vedem. Contraatac. Da, Ionovan preia bine. În careu Ionovan. Cât de cât în regulă. Don't you cry, cry, woman. We don't need to. Odihnit între ghilimele în zona de mijloc a terenului. Ce frumos a deschis. De distanță mare, Niki are nevoie de o centrare bună, fără să dribleze. Aici trece foarte bine, intră în careu. Niki trebuie să paseze, o face până la... Mijanian. Daniela Preda, trecere frumoasă la limita offside-ului. Atacul celor de la Carmen Androniki, Mihalopoulos și ratare, cursă frumoasă
Grecoaice, Andronichi, Michalopulu. Aproape de centru vine și Nichi. Oh my woman, I've been a fool, 'cause I did nothing and forgot to love you. Oh my woman, I will never know how you've been doing anymore. Din păcate, pierde rapid mingea. Foarte bun dublajul, excelent apare aici Michalopulu. Momentul în care Georgiana Vasile, capitanul lui Carmen, primește Cupa României. Da? Explozia și o promisiune pentru sezonul viitor, dacă nu cumva și pe următoarele sezoane.